Măgarul cu doi stăpâni. Au fost doi frați care au moștenit de la tatăl lor un măgar. Tatăl, înainte de a-și da sfârșitul, le-a spus că fiind un singur măgar, întreaga lui avere, să le aibă fiecare cu schimbul, când unul, când altul, și să-l îngrijească ca pe ochii din cap, ca să se hrănească și ei cu el, cum și tatăsu s-a hrănit. Și așa a început măgarul să fie slugă la doi stăpâni. O zi căra tovarul la unul, iar în cealaltă zi la celălalt. Măgarul era pus la munci grele, folosindu-l fiecare cât mai mult, fără să-i se dea nici zob și niciun fel de mâncare de către vreunul dintre frați. Muncea și ostenea măgarul în zadar, că niciun stăpân nu-l hrănea, fiecare nădăjduind că de hrănit îl va hrăni celălalt. Și când se poticnea măgarul cu ochii holbați de foame și burta lipită de spate, fiecare stăpân îi cânta ăst cântec îmbărbătându-l de zor. Hi la deal și hi la vale, că n-am să-ți dau de mâncare. Mâine fratele-i stăpân, el ți-o da ovăz și fân. Azi așa, mâine așa, le muri băieților măgarul și cei doi frați rămaseră săraci, plângându-și fără folos dobitocul, căci cine se zgârcește, și mai mult se păgubește.